Cum a fost această noapte, Veronica? Foarte grea. Am dormit cu ursulețul. I-ai dat și un nume acestei jucării. Da, Viorel. Și am dormit cu el în brațe. Și îmi pare rău că am luat o decizie foarte... nu trebuia. Cum a fost această noapte? Ți-a fost frig? Da, Ai dormit mai târziu decât de obicei? da, mai târziu am dormit. N-am putut să dorm chiar de vreme, am dormit târziu. Te-ai gândit ce face Viorel dincolo de ușa dormitorului? Nu. I-am trimis bilețel cu noapte bună. Ai așteptat răspuns? Ți-a scris ceva? Nu, nu mi-a scris absolut deloc. Ai visat ceva în noaptea trecută? Nu, n-am visat nimic. Never like